Bună ziua și bine v-am găsit la un episod completat care tot zice dai din gura aceea. Și apoi mai repede trebuie să ne grăbim. Că nu pot filma mult și vreau Clash of Clans, adică băi, eu de când mă joc Clash Royale fac doar o bătălie, bă. Să mă iertați, nu știu de ce, dar... Bă, tu acum nu te joci Clash Royale, te joci Clash of Clans. Dar n-am zis Clash of Clans? Nu. Dar ce am zis? Clash Royale. Dacă nu mă crezi, uită-te în video. Uita. Uită-te pe video dacă nu mă crezi. Mă uit, bă. Cât așa ai zis. Oi, am înțeles eu greșit. Ai înțeles tu greșit. Ai zis tu greșit. Ai zis Clash Royale. Clash, care ne jucam noi. Nu Clash of Clans. Ne jucam noi Clash Royale. Ne jucam noi odată Clash of Clans. Tot aici bine m-am găsit la un nou episod de... Da, cu tine că mă filmez, ce știi tu? Unde filmează, caca? Peste tot. Unde să facem pe aici unde filmez? Acolo, aici, dincolo. Pe caca nu pot filma mult. Acolo asta să scoate episod. Asta, din... Da. Dacă v-a plăcut, Subscribe. subscribe.